Vă salut, fraților! Bă, nu știu de voi, dar eu nu sunt un tip foarte norocos. Și nu mă refer la norocul ăla de a câștiga la loto 1.000.000 de euro. Mă refer doar la faptul că, probabil dacă aș fi singurul participant la un concurs, aș lua locul 2. Bă, și tot ghinionul ăsta se pare că m-a urmărit chiar până în America. Ei bine, înainte să plec în America, cei de la agenția cu care am plecat mi-au oferit un loc de muncă sigur în bucătăria unui restaurant. Bine, nu vă gândiți că aș fi eu nu știu ce bucătar, că în afară de a prăji niște cartofi sau niște carne, nu prea știu mare lucru. Și fiind așa bun bucătar, nu prea am stat eu așa mult la gătit acolo. Mai mult stăteam pe la spălat vase, că era cel mai simplu lucru pe care puteai să-l faci și nici nu era atât de greu, că nu trebuia să stai să frești la ele cu buretele. Aveam un pistol cu apă cu care le curățam cât de cât și după aia le băgam la mașină de spălat și făcea ea toată treaba. Evident că poate în România n-aș fi lucrat la spălat de vase, dar acolo când stomacul ți-e lipit de spate, nu te mai interesează ce lucrezi, important e să iasă banul. Țin minte că lucram aici de pe la 5 după amiaza până pe la 2-3 noaptea, ba chiar și până la 4 dacă era nevoie. Asta depindea de cât de mult mâncau americanii ăia și la cât de grași sunt americani în general, vă dați seama că aveau ceva apetit. Bă, dar partea nasoală era că în America, aproape toți studenții care se duceau să muncească pe vară trebuia să aibă câte 2 joburi, că altfel nu prea reușeau să strângă bani. Practic, cu banii de la un singur loc de muncă, reușeai abia să te întreții, să plătești chiria și să-ți acoperi toate cheltuielile pe care le-ai avut ca să pleci acolo. Și da, nu era tocmai mișto să lucrezi de dimineață de la 8-9 până noaptea pe la 2-3, dar eu am zis că măcar dacă am ajuns acolo, să mă întorc și cu ceva cașcaval. Bă, și fiindcă eu aveam locul ăsta de muncă unde începeam pe la 5 după amiaza, iar prietena mea lucra de dimineață până pe la 2-3, am zis hai să mergem și noi să ne mai căutăm încă câte un loc de muncă, pentru că doar așa reușeam să punem și noi ceva pe dreapta. Bă, și într-o zi, când eram liberi amândoi, îi zic lui Cori: auzi, hai să încercăm și noi să ne căutăm de muncă, fiindcă stăm așa și nu reușim să strângem nimic. Abia ne ajung banii de la o săptămână la alta și în ritmul ăsta ne întoarcem în România mai săraci decât am plecat. Păi bine, hai să mergem să ne căutăm. Bă, noi eram într-un oraș numit Ocean City și acolo se duc majoritatea studenților care pleacă pentru prima dată în America, pentru că e un fel de zonă turistică. E plin doar de restaurante și hoteluri acolo și tocmai de asta era destul de ușor să-ți găsești al doilea job. Bine, asta doar dacă nu erai gabone. Bă, și ne apucăm eu și Cori să ne căutăm de muncă. Mergem noi la primul hotel, fără succes, nu angajau. Mergem la al doilea hotel, țeapă, nici aici nu angajau. Bă, și am luat unul frumos așa, dintr-o parte în alta a orașului și tot ce vedeam, restaurant, hotel, fast food, parc de distracții, oriunde se putea munci, noi intram și întrebam dacă angajează. Bă, și nu știu ce pana mea era în perioada aia, probabil fiindcă am ajuns noi puțin mai târziu acolo, toți studenții ocupase deja toate locurile de muncă. Bă, am umblat toată ziua aia încercând să găsim și noi ceva de muncă, dar nimic, frate, nicăieri nu mai angaja. Câteodată ne mai și întâlneam cu câte un rătăcit ca și noi, care tot așa căuta disperat de muncă. Ce faci cu metre, n-ai găsit nimic în partea aia? Nu, frate, nu vă mai duceți, că mergeți degeaba. Voi nimic? N-am găsit, frate, nimic, căutăm de vreo 2 ore și nimic. Băi, frate, cu toate că mi-a zis ăla că nu e nimic de unde vine el, noi tot mergeam și întrebam, că pana mea dacă cumva aveam noroc. Bine, eu prost că am sperat să am noroc. Băi, și am mers noi toată ziua aia, cred că vreo 8-9 ore am mers în continuu pe jos, fiindcă am sperat până în ultima secundă că trebuie să ne găsim și noi ceva. Intram la fiecare restaurant și hotel și nimic, nimeni nu mai angaja. Frate, eu nu puteam să înțeleg cum pana mea din sute de locații nu reușim să găsim și noi ceva de muncă. Toți colegii mei aveau câte 2 joburi, unul chiar avea 3 joburi. În zilele libere de la primele 2 se ducea și muncea la al 3-lea. Bă, și până la urmă, văzând că nu găsim nimic, îi zic lui Cori: Cori, hai, dă-i în pana mea că nu avem nicio șansă. Am căutat toată ziua și nimic. Of, nu știu unde să mai mergem, că nicăieri nu ne angajează. Hai, lasă, hai să mergem acasă și căutăm noi în altă zi. Păi și cu toate că nu prea îmi place mie să muncesc, atunci eram chiar foarte supărat că nu-mi găsesc de muncă. Nu mă mai interesa ce loc de muncă era. Dacă era nevoie și să mături pe străzi, aș fi făcut-o, numai să muncesc și eu undeva. Și după ziua asta, tot timpul când aveam ocazia, eu și Cori mergeam la vânătoare de joburi. Trecuse deja mai bine de o lună de când căutam și nimic, frate. Începuse deja să-mi pare rău că am plecat în America, fiindcă, pana mea, ce folos dacă nu reușeam să strâng niciun ban. Mergeam pe la aceleași restaurante și hoteluri de câte 2-3 ori și întrebam dacă nu angajează. Mergeam odată și peste o săptămână mergeam iar, fiindcă ne gândeam poate mai pleca cineva și avem și noi noroc să intrăm. Dar nimic, frate. Păi și după ceva timp, eram într-o zi la muncă la restaurantul ăla unde spălam vase și, din vorbă în vorbă, aud un coleg că undeva puțin mai departe, la un KFC, angajează. Bă, sincer vă zic, atât mi-a trebuit. Mă gândeam eu că nu o să-mi placă să lucrez acolo, dar am zis, nu mai contează, frate, e mai bine decât să mătur străzile. Măcar fac un ban să am și eu ce băga la stomac. Bă, și ziua următoare, o iau pe Cori și mergem acolo la KFC. Intrăm înăuntru și acolo era una la vreo 30 de ani care cred că era ceva manager. Și zic lui asta: bună ziua, angajați? Bună ziua, da, angajăm. Vreți amândoi? Mamă, când am auzit nu venea să cred. Mă gândeam, bă, sper să nu înceapă vreo furtună afară, că am avut și noi puțin noroc, ești nebun? Și zic lui asta:
Da, noi am vrea amândoi dacă se poate. Da, sigur că se poate. Problema e că nu puteți începe chiar acum. Ar trebui să mai așteptați puțin și o să vă sunăm noi. Ok, dar cam cât ar trebui să așteptăm? Păi cam o săptămână să plece 2 angajați și după puteți veni voi. O să vă contactăm. Bine, mulțumim frumos. Păi și plecăm noi acasă, bucuroși că în sfârșit a dat Domnul să ne găsim și noi de muncă. Bine, noi am fi vrut să începem a doua zi ca să nu mai pierdem vremea, dar nu aveam ce să facem, măcar ne-am găsit. Păi și trece o săptămână și ceva și după asta, într-o zi când eu și Cori stăteam acasă, mă sună aia de la KFC. Bună ziua, domnul Gabone? Bună ziua, da, eu sunt. Voiam să vă anunțăm că puteți începe munca de mâine, și dumneavoastră și Cori. Băi, ești nebun? Hai că-i bine. Da, doamnă, sigur, venim mâine amândoi. Bă, și a doua zi, fiindcă eram liber de la celelalte joburi, ne ducem eu și Cori la KFC acolo. Intrăm noi înăuntru și zic lui aia: bună ziua, am venit să începem munca. Bună, perfect. Uitați, astea sunt tricourile voastre, mergeți să vă schimbați și după vă aștept să vă explic ce aveți de făcut. Păi și mergem noi la baie, ne schimbăm de tricouri și după venim înapoi să ne explice tante asta ce trebuie să facem. Și ne zice asta: uitați, noi facem și tacos, nu doar ceea ce ține de KFC. Iar voi o să trebuiască să stați aici la bucătărie să faceți diferiți tacos, depinde cum îl preferă clientul. Băi, eu abia știam să-mi fac un sandwich cu salam bine și asta mă punea să fac tacos, dar am zis hai să vedem ce iese. Până la urmă, pentru bani trebuie să înveți să faci orice. Bine, nu chiar orice, ca atunci când am vrut eu să-mi dublez banii cu cecurile alea, dar orice este legal. Băi, ideea era că noi nu prea reușeam să facem toate nebuniile alea de tacos, pentru că erau 12 milioane de tipuri și numai după nume trebuia să știi ce să pui în lipia aia. Erau câteva tipuri de salate, nu știu câte tipuri de carne, cașcaval tot așa mai multe tipuri, erau chiar și fasole. Am zis, ce gusturi au ăstea, frate, de pun fasole în tacos, dar mă rog, vorba aia, nu te caci în gustul omului. Băi, și începusem să mai învățăm așa unele din ele, pe cele mai simple, așa să zic, dar totuși nu știam noi să facem chiar ce știa unul care lucra de o lună de zile acolo. Și pe lângă asta, nici nu ne implicam atât de mult pentru că nu ne plăcea absolut deloc ce făceam. Bă, și ideea era că managera aia ne-a pus pe mine și pe Cori să lucrăm o zi împreună atunci când aveam noi liber de la celelalte joburi și după asta câte o zi fiecare separat. Bă, și având în vedere că nu aveau nevoie de noi decât 2 zile pe săptămână, noi nu prea eram mulțumiți pentru că nu reușeam așa să facem mare lucru. Așa că noi chiar dacă începem să lucrăm la KFC, mai căutam când mai aveam timp și pe alte joburi, că poate apărea ceva mai bun. Bă, și vine ziua în care trebuia să mă duc la KFC fără Cori. Eu nu prea aveam chef să mă duc singur. Era și departe de unde stăteam noi, mergeam pe jos aproape o oră și, pana mea, mă plictiseam singur. Așa că am pus mâna pe telefon și am sunat-o pe aia. Alo, doamnă, să știți că nu pot veni azi la muncă, fiindcă mă simt cam rău. Am lucrat până târziu aseară la celălalt job și nu prea mă simt în stare. Bine, asta era vrăjeală, vă dați seama. La care asta fără nicio problemă răspunde: ok, nu e nicio problemă. Bă, am zis, sănătate atunci, dacă nu e nicio problemă, nici eu n-am nicio problemă să stau acasă. Și după faza asta a venit și ziua lui Cori când trebuia să se ducă la muncă și la fel a procedat și ea, nu s-a dus. Bă, și am făcut așa 2 săptămâni la rând. În ziua în care trebuia să mergem amândoi ne duceam, iar când trebuia să mergem separat nu ne mai duceam. Țin minte că următoarea dată nici nu i-am mai anunțat că nu mergem la muncă, pentru că oricum ei nu ne oferau de muncă cât aveam noi nevoie și nu aveam de gând să stăm prea mult acolo. Tot căutam să ne angajăm prin alte părți, mai aproape de casă. Bă, și a 3-a săptămână vine ziua în care trebuia să mergem eu și Cori împreună la muncă. Plecăm noi la muncă, mergem o oră pe jos și ajungem acolo. Noi, ca de obicei, mergem la baie, ne schimbăm de haine, ne luăm tricourile alea nebune de la ei și intrăm în bucătărie. Bă, și dăm noi să ne apucăm de treabă și numai o văd pe aia că vine la noi și ne zice: hei, dar ce faceți? Păi ce să facem? Am venit să bem un suc. Ne-am apucat de treabă, cum ce facem? Păi de ce? Păi că lucrăm aici, ați uitat? Nu mai lucrați aici. Cum? De ce? Păi aveți atâtea absențe, nu v-ați prezentat la muncă de câteva ori. Sunteți concediați. Bă, și știu că aici v-ați așteptat să fi fost eu și Cori devastați că am rămas fără loc de muncă, dar reacția noastră a fost: ok. Se uita aia la noi, nu știa ce se întâmplă, de ce nu începem să plângem pe acolo, să facem ca toate alea, să ne rugăm de ea să nu ne dea afară, dar efectiv pe noi ne durea la banană de faptul că ne-a dat ea afară. Și ne spune asta: hai, mergeți vă rog să vă schimbați, mi-aduceți tricourile și după asta puteți pleca. Bă, și ca niște angajați ascultători, foști angajați, mergem noi la baie, ne schimbăm înapoi de tricouri și când ieșim de la baie zic lui Cori: auzi, hai să ieșim pe lângă asta și să plecăm cu tricourile. Măcar cu asta să rămânem, că sigur nu o să ne mai plătească pe ultimele zile. Bă, și ieșim noi de la baie, aia era cu spatele, nu știu ce făcea și noi deodată am rupt-o la fugă și am ieșit afară. Asta este după noi și începe să țipe: băi, tricourile, aduceți tricourile! Da, ține telefonul deschis că te sun eu. Bă, și după ce ne-am îndepărtat destul de mult, ne oprim și, având în vedere că am ieșit mai repede de la muncă decât credeam, ne-am gândit eu și Cori să mergem pe la magazine, să ne mai uităm pe la haine. Practic să spargem banii pe care îi făcusem până atunci la ăștia. Nu că ar fi fost foarte mulți, dar măcar de pereche de șosete tot mi-a ajuns.
Fraților, cam atât pe azi, sper că v-a plăcut și dacă da, vă rog să dați un like la video pentru că mă ajută foarte mult și să vă abonați dacă vreți să vedeți în continuare astfel de întâmplări din viața mea. Eu vă mulțumesc pentru toată susținerea și ne vedem data viitoare. Pa, pa!